Și aici este extraordinar acest Shelley, domnul Shelley, pentru că dânsul face un act de educație, dă o lecție superbă de matematică, de fetele și de care se masturbează clitoridian în adolescență. Sunt ultimele secunde ale emisiunii. Vă citesc acum. Deci, hocus pocus, apar banii, Le spună că 5 stele ca sultanii, bag un story easy money. e posibil să Sunt prea li se fericit ca deformeze Dani. centrul Sunt cu sexual 5 de ganguri pe sus pe scoarță. scenă, n-am semnal bro. Da, mă găsești pe coperta Capital bro. Vorbesc în Forbes. Numere am numerar bro. Am numai plus și înmulțire, n-am egal bro. în așa fel încât să nu mai fie satisfăcute de relațiile sexuale. Mi-a dat becalii un pont și n-am loc de bani în cont. Am zburat cu ea în America de Nord, am spart 4.000 de euro numai în aeroport. Nu am loc în portofel, aoleu, zici că-i casa de papel, țin banul la sufletel, nu mă mai satur de el. Corect, domnule Shelley, educația este lucrul cel mai important.